Aiu, hamnă. Ce limbă mai e și asta, frate? Ce? Faci poză? Faci poză? Hai că tu și eu în poză. Mă, disperatule, că nu te mănânc. Bată-te, cucu de animal. Oamenii ăștia. La. Aoleu, ce avem aici? Ce e asta, bă? Băi, tu mă sperii pe mine, mă! Băi, că te fac, fraiere! Tu ce? Bă, tu știi cine sunt eu, bă? Nu știi cu cine te pui, băi! Ce urât ești! Băi, urâtul, dracu! Te dracu, bă! Ce urât ești, mă! Dă-te jos de pe masă! Bă, te dracu! Cadouri! Cadouri! Ce avem aici? Cadouri! Ce să fie oare? E un os? Oare e Whiskas? Nu, că Whiskas este pentru pisici! Cadouri! Băi, flăcoșenie, scârboșenie! Hei, flăcoșenie! Vai, ce urât ești! Băi, Doamne, ce urât ești! Pufile, dracu, ce urât ești! Hai, te rog frumos, dar închide ușa, nu vreau să vii la mine în casă, dar nu vreau. Auzi, deja exagerezi. Am vasul nespălat, nu vreau să-i vezi vasul nespălat, te rog frumos. Hei, n-am patul făcut, dar hai mai încolo, hai într-o oră. Ce zici, vii într-o oră? Hai într-o oră, că acum n-am timp de tine, da? Hai, pa. Alo, băi, ciumpalacule, vreau să citesc. Băi, mai taci dracu din gura aia, băi, și mâine taci dracu, am spus. Tacă-ți gura aia, nu înțelegi odată. Ce nu-mi zic clar. Da, râzi ca prostul, da. Nu ți rușine, așa-i? Că deranjezi pisica de la citit. Da, bravo. Mai taci dracu din gura aia, dar taci la mure. Râzi ca prostul. Da, dai niște popcorn, nu? Bine. Ce filmezi, bă? Uite. Apare, ce taci, bă? Apare Ciubaca. Aici, apare Ciubaca? Uite, a pus mâna pe piston. Nu cred. Nu, l-a prins în cușcă. L-a prins în cușcă. Extraordinar, domnule. Nu vine să cred. Pisi, hai să vezi ceva. Uite acolo jos un șoricel. Auzi, sper că asta nu e una din glumele tale proaste. Că m-am săturat de glumele tale proaste. Acesta e omulețul meu. Când omulețul e plângăcios, eu mângâi așa și omulețul e calm. Uite o pungă, am prins punga. Ce pute? Bă, tu te cați pe picioare? Mamă, ce pudlă ăsta, labele! Bă, zici că a murit un scung sub unghii, jur. Ce pute aici, domnule? Ce pute, că simt că pute ceva. Hopa, ia să văd, mă, tu puți așa, mă? Pufirea dracu de puturoasă! Ce fac cu viața mea? Nici Whiskas-ul nu mă mai satisface. Viață crudă. Trebuie să fac o schimbare în viața mea. Ți-aș trage și eu ceva în seara asta. Duc lipsă. Hopa. Bine miroși, mă, sexy. Ia vină aici. Ia.
Ia bine, stai așa, să trag, mă! Mu, fier dracu, ia aici! Mu! La, facem băiță la fetiță, facem băiță, ne spălăm pe bărbița la fetiță, la, facem băiță și frecăm bine pe bărbiță, bărbiță la... Hai, ce te uiți, bă? Ia, nu mai te uita. Noi facem băiță la fetiță, spălăm și pe bărbiță, la. Hei, da, flocoșește-mă, flocoșește-mă, acolo, hei, flocoșește-mă, da. Ce să și faci duminica? Opa, ce se întâmplă, măi, domnule, iasă de aici ceva, ia să vedem ce poate să iasă. Opa, ce scrie aici, ce? Băsescu, cu Boc? 2012? Aderare spațiu și ce? Au să-mi bag! Acru, ce nu-mi place, acru, dacă deci, nu vreau, dacă deci, nu, acru, nu-mi place, acru, Tu ăsta-i necuratul. Eu spun tu că ăsta-i necuratul, fii atentă. Au, lăbuța mea, au. Necuratul! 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 Bă, firea dracu de mâță, mă spari! Vezi să-mi sară sufletul din mine, mă! Necuratul! Încerc, dar se vede tot jur și mă face să amețe. Viața cură, dar nu pot să urc aici, punem o lăbuță, să învârtește. Bă, tu ai văzut Chip și Dale? Așa beau veverițele, așa beau veverițele, de sâmbătă până țițele, de sâmbătă până țițele. Paprika, joacă-te cu mine, paprika. Pușcă-mă acum. Joacă-te cu mine, paprika, Gata, ai filmat? Mă duc să fac un duș. Aha, se poate. Hai că pot. Dar sunt Spider Kitty. Ușor. Opa. Wow, ușor, hai că... Wow, mami! Ai, Cristian, nu te întreba să beau vodka cu whiskas. O pisică electrician? Ce? Nu cred. Luminițe. Îmi plac luminițele. Luminițe. Hei, de ce te uiți la mine? Își vreau cu luminițele, acum m-am rușinat. Au să-mi fac. Opa. Ia uite-mă la pisic cum se mișcă. Ia uite, vino mă face, că pune o lăba pe tine, mă. Pune o laba pe tine. Ia mișcă așa. Mâncuți. Ia că papă motanul păsărica. Ia. Lene cu conă mare. De ce nu se inventează mâncare de pisici cu aromă de șoareci? Ce să și faci pe căldura asta? Miau, exploda creierii de cal. Supărat. Hei, de ce după mai gândit? Da, de ce?
De ce? Așa, acolo. Ia să vedem, ce avem noi aici? Oare ce avem noi aici? Opa, opa, aoleu, aoleu. Mai am găsit, știam că zi aici, știam. Și știam că poți din ăștia. Opa, nu e ceea ce pare. Eu voiam să-mi caut lădița cu nisip, să știi. Da, eu o să plec acum. Dă-te jos! Dă-te jos! Firea dracu, de prostul dracu! S-o călărești pe măta! Hei, hei, mi-e teamă! Hei, dă mâna că mi-e teamă! Și așa ai volan pe dreapta! Și mi-e teamă cu volan pe dreapta, mie nu-mi place! Hai, dă mâna! Dă mâna! Dă mâna! Nu mă lăsa singur, mi-e teamă! Așa, nu fi rău cu mine. Ei, dă mâna că mi-e teamă. Nu mă lăsa singur. Așa. Ce bine așa. Explorez teritorii noi pentru țară și popor. Hei, SOS, SOS! M-au prins extraterestri, SOS! Aoleu! Houston, we have a problem! Încearcă să mă scoată! Plutesc prin spațiu! Nu! Воз происходит, что рука расшибется. Nu mai faci asta! Îmi dai durere de inimă! Hai înapoi, hai. И это всегда постоянно. Nu mai faci asta! Nu mai faci asta! Hai înapoi, mă sperii! Доставай руку, доставай ее. Flăcășește-o! Așa. Acolo. Hai, flăcășește-o! Baby, da! Mi s-a sculat codița. Ce te uzi, mă? Ia, hai, flăcășește acolo. Hei, dă popică la pisică. Ce bunătate. Hei, tu babi singur. Hei, dă popică la pisică. Hei, popică, așa. Ce bunătate. Hei, vreau, da, mi-i dai? Hei, dă popică la pisică. Ce bun e. 250. 300. Acum mi dai? Mulțumesc! I-ai dat drumul? Da? Gata, i-ai dat drumul? Nu! Oprește! Ți-am spus să nu amesteți albe cu colorate, ți-am spus! Oprește, te rog! O deschizi tu, te rog? Lăbuțele mele sunt prea mici. O deschizi, te rog? O deschizi? O să se strige. Nu! O să-mi distrugi chiloței, te rog, oprește, te rog! Chiloței mele! Nu! 6 linze înghețata, 6 linze înghețata. Ce trebuie, mă? A 6 linze înghețata, a 6 linze înghețata, a 6 linze înghețata, a 6 linze înghețata. Au, limbuța mea. Nu, pleacă de aici. E a meu. Nu te las că e meu. Nu am spus. Pleacă de aici. Te muști, de te nu te vezi. Ia la ba. E a meu. Ia o labă, ia o lăbuță, du-te și dă-ți-o. Ia. Pleacă mă de aici.